ăsta a venit și domnul. Mi-am dat seama că s-a grăbit mai tare și zic, pe microbus. L-am așteptat și a început să... Ce, domne, că nu plecați, nu respectați, nu plecați, de unde plecai așa? Ce s-a întâmplat, domnule, vă rog să-mi spun ce s-a întâmplat. Păi eu stau ca prostul și te aștept în camuflaj și tu nu pleci. Unde ai fost? Dom'le, l-am fost așa. Și de ce n-ai intrat la camuflaj? Păi hai, dom'le, că intru acum, zic, și pe la și 20, că la și 20 ce pleca. Doamne, până la WC-uri, vă rog să mă credeți, de-a făcut capul noroc. Circulă. Da, așteptați că trebuie să apară. Sunt oameni între oameni. Zic, domnul, eu vă cred, aveți dreptate, dar uitați-vă că eu sunt în program, deci 20, eu dacă vrei, toți și plecăm de acolo, zic. Hai, mă, e la mișto. Păi nu, la mișto, dar trebuie, vă rog să mă credeți, că eu am plecat de la și 10 de acolo, ca să nu iereați. Eu am ajuns la fix la mașină. Așa că sfatul meu, vedeți-vă de programul dumneavoastră, câinii lată, ursul merge. Nu, dar era în vârstă. Așa fac tot cei. Le spui corect, nu-ți conveni asta? Și eu terminat. fac treaba, adică cum trebuie, încerc să fac, să respect programul, încerc să respect toți pasagerii. Corect.